acum, hai să ne și vedem la față, să zicem bună! Bună! Bună, Anastasia! Ce faci? Ești bine? Da, cazul ce dă. Ah, ne-ai cumpărat o căsuță, dar îți place căsuța din grădină, da? Da. Îți place mult să te joci în ea, nu? Da, sunt plenții. Și unde mergem noi acum? Unde mergem? Cereale. La, după cereale? Dar cum se cheamă? Unde mergem? La magazin? La magazin. Mergem la Morrison, ia spune Morrison. Morrison. Și la B&Q. Hai, te că ți-ai ieșit B&Q mai bine, da? Și e frumos afară, e soare, îți place? Și mie îmi place, stai să vedem. Ia uite că ne bate soarele fix în față, trebuie să ne punem ochelarii, așa? Ia-i, mami, dar ai dat pe jos, pe acolo, pe lângă tine, cred că ia-i pe undeva. Da, trebuie să ia-i. Hai să vă întorc să vedeți ce frumos se vede și în față. Good morning, good morning, bună dimineața și bine v-am găsit! Noi am ieșit puțin la plimbare. Mergem până la un magazin B&Q, gen Dedeman în România. Și ia uitați ce soare frumos ne întâmpină, deși arăta puține grade. Nu luați calele mei! Nu, mami, n-am luat. Spune și tu bună! Ești bună! N-ai luat ochelarii și îți bate soarele în ochi, of, așa ceva. Trebuie să fie pe acolo, mami, pe jos. Nu. Da, vă ziceam că mergem până la B&Q să mai luăm două, trei pavele sau nu știu cum să le zic. Renovăm grădina și în grădină în spate, mai punem ceva și în față când ieșim din mașină să călcăm pe pavele, să nu călcăm pe pământ, că era pământ în dreapta lângă driveway în fața casei. Da, mami, și ne mai trebuie trei, pentru că în grădină aveam mai puține. Mergem să luăm, să completăm și vreau să vă arăt ce frumoasă e dimineața aceasta, deși la ora aceasta sunt doar 8,5 grade, e ora 9, dar e bine când e soare, se simte mult mai mult mai mare căldura și e frumos, zic eu așa, cu soarele acesta. Și să mai vedem puțin imagini cu căsuțe din Anglia, nu-i așa? Unde merge, mami, la magazin? Cumpărăm ceale. Ce să cumpărăm? Ceale. Ce e aia? Ceale, mami. Ce vrei să mănânci? A, cereale! Vrei să cumpărăm cereale să mănânci, da? Bine, mami, o să cumpărăm și cereale, ok? Trebuie să stăm încet aici pentru că sărim sus. Ia uite ce frumos se văd căsuțele astea în soare. Mergem la magazin, da. După aia mergem, cred că, la un Morrison. Vă luăm cu noi dacă apucăm să filmăm ceva, pentru că ne grăbim să ajungem repede înapoi acasă la tati, să-i ducem pavelele și trebuie să luăm și lapte, că am rămas fără lapte. Și de la fermă nu mai luăm să ne aduc acasă, pentru că au fost neserioși și vreo 3 săptămâni în rând nu ne-au colectat sticlele goale și le-am scris e-mail că trebuie să ne colecteze sticlele goale și tot n-au venit să le colecteze. N-au vrut, deși au venit și mi-au adus livrarea, dar nu mi-au colectat sticlele, pur și simplu le-au lăsat acolo, le-au ignorat la ușă. Și asta s-a întâmplat 3 săptămâni la rând și am zis și ceva, gata. Și acum le-am dat e-mail să vină să-și le ia când vor ei, că sunt ale lor, dacă mai vor, dacă nu, e pierderea lor, dar eu nu mai comand de la ei. Ce face Anastasia? Noi am ajuns la B&Q, la nisipuri și nebunii, da? Și avem și muzică. Hai să vedem dacă găsim ce ne trebuie nouă, da? Haide! Uite așa, am găsit și ce ne trebuia, 6 lire, acestea sunt, am luat 3 ne mai trebuiau, 3 pavele, da, mami, ce este? Și plecăm spre casă. Mami, ce este? Vrei jos? Hai! Haideți că am ajuns și la Morrison, ne-am luat niște chicken nuggets Anastasiei, niște carne de pui și mănânc acum suflă acolo. Vreau să caut niște afine, dar nu găsesc frige, ține-n mânuță așa până se răcește, nu găsesc niște... afine, să vedem, zmeuri avem. Hai să luăm niște zmeuri, vedem dacă arată bine sau nu. Să nu fie tuflicită, sau cum îi spune, să luăm niște zmeură. Avem și căpșuni, 2 la 4 lire, ce mai avem aici? Ce să vedem? Uite, avem și căpșuni mai ieftine, dar s-a cam trecut timpul lor și imediat se strică într-o zi în frigider. Deja nu mai sunt
grozave, așa că nu mai luăm căpșuni. E sezonul strugurilor, așa că trebuie să mâncăm fructe de sezon, zic. Struguri și pere. Avem acasă pere. Cred că mai avem și ce struguri. Aici avem spanac. Hai să luăm niște salată să mai facă mami. Ne mai dăm pe mâncare sănătoasă, Anastasia, că tot încep și tot mă las. De mâncat mai sănătos și tot așa. Hai să vedem ce luăm, da? Luăm niște salată să mai facem. Da, mami, să facem niște salată. Aș mânca și niște spanac, dar nu prea mănânc spanac, dar știu că e sănătos să fac. Să văd dacă vrea Anastasia. Nu pare! Da, mami, am ajuns și la morcov. Ia uite ce ieftin e morcov. Hai să luăm niște morcov. Poate mănânci tu mai mult morcov, că tu nu prea vrei să mănânci morcov. Asta e problema. Mă uitam dacă are din ăla mai mic baby, dar nu are baby. Îl luăm pe ăsta, așa. E bun ce mănânci și acolo? Îți place? Da, îți place? Nu mai împinge. Nu mai împinge cu piciorul. De ce împingi, mami? Nu-i frumos. Hai să mai luăm și niște ciupercuțe, vrei? Nu de geica. Păi dacă mă duc, tu cu cine rămâi, mama? Păi, cu tati, dar tati e acasă. Cu cine rămâi? Cu tanti rămâi? Bun răspuns, uite. Broccoli, să vedem ce mai cumpărăm. Cu tanti rămâi, da, dar să stai cu tanti, că nu prea vrei să stai cu tanti, asta e problema. Vază micuță, ce avem aici? Avem un fel de totul verde, numai să-l bagi, să-l prepari cu unt. Da, așa, mami? Niște pireu de rădăcini, niște pireu de cartofi, niște legume din acestea de făcut la tigaie. Hai să luăm niște legume, să facem la tigaie, vrei? Hai să luăm și niște somon, mama. Ia uite aici ce scoici sunt. Pentru iubitorii de scoici, tot felul de variante. Mie nu-mi plac când le văd așa, mai degrabă creveții. Hai să mai găsim somonul nostru, să vedem care era somonul nostru fără zahăr. Cred că ăsta era. Să vedem dacă ăsta era. Ăsta expiră imediat. Să uite și la data de expirare, să nu expire imediat. Da, ăsta e doar cu sare. Happy to you? Cui când tu happy birthday? Când ți-a happy birthday? Ah, acolo, da, acolo este de happy birthday, da. Ia să vedem ce mai avem aici. Ce pește mai avem aici galben? Un cod. Un cod galben, da, dacă aș putea să vorbesc de Anastasia mea, scumpă și dragă. Da, mami, ce este? Și așa o bucată de somon, 1,85. Cam astea sunt prețurile, s-au scumpit toate. Da, mami. Capciu, 3,85 o bucată mai mare. Aici avem salate cu maioneză, cu tot felul de nebuni. Și niște măsline să luăm, da? Ia uite Anastasia cum se uită la noi, ia uite-l. Vezi peștele? What? Se uită la noi peștele, l-ai văzut? Fică. Uite, are și dinți. Ai văzut dinții? Aici avem ton. Ia uite ce frumos arată. Și somon sălbatic. Acolo avem languste. Ia uite mama. Mami, uite la ochii lui, uite la languste acolo. Ai văzut? Languste. Cum arată? Ah, ai văzut? Nu, capul de somon, 40 de pi. Yes, mami. Mami, do you like them? 4. Haide. Ia să vedem. Am ajuns și la haine puțin. Ia uitați ce frumoase sunt, mami. Vezi? Uite. Hai să vedem. Sunt și la reducere pe aici. Ce ai făcut? Te-ai lovit? Nu, de ce ai făcut? Încă vrea Anastasia să ducă căruțul, bineînțeles. Hai să vedem pe aici ce bluze avem. Hai să luăm roata, așa. Bine? Au băgat gecile de iarnă. Gata. De frig, mami. Uite, aici avem ceva la reducere. 12 lire. Hai mai departe. Îți place așa să te dai? Ia uite, ia să dă. Cu tati făceai așa, știu, uite, te dai așa, da, uța, uța. Așa, blugi, hai să ne uităm și la blugi. Să mă uit și eu un pic și după aia revenim. Da, mami, da. Deci sunt niște reduceri la Morrison, cred că stau de 10 minute, foarte bune aici la sales, la Morrison, puteți să veniți, care stați în Anglia, la multe vârste am găsit, cel puțin eu aici am găsit, ia uitați asta de la 4-5 ani, de exemplu, pentru la anul, pentru că ea oricum e mai mare, Anastasia, e 7 lire, sunt 5 bluze, pe când acum 3 lire, 12 lire, doar 3 pentru vârsta ei, deci sunt foarte bune. Gata, noi am terminat shopping-ul la Morrison de zi. Gata, bună? Spui bună? Uite ce frumos bate soarele pe fața ta.
Am terminat cumpărăturile la Morrison, ne ducem repede acasă, vi le arătăm ce am cumpărat, ne apucăm de treabă în grădină. Haideți cu noi! Da, haideți că am ajuns acasă și vreau să vă arăt repede ce am găsit la reducere pentru Anastasia, pentru că v-am zis, sunt foarte multe reduceri și mari. Începem cu asta, v-am arătat-o și în magazin. Sunt 5 bluzițe, foarte bune, de purtat la grădință, de purtat zi de zi. 7 lire, 5. În condițiile în care cam pe la toate magazinele acum, bluzițele de genul ăsta sunt vreo 5, cred că la 15-20 de lire, pentru că am văzut 3 cu 12 lire acum. Așa că e un preț foarte bun, 4-5 ani, ea oricum e înaltă, putem să le probăm să vedem în primăvară, sigur sunt bune. Tot la 4-5 ani am găsit acestea, 3, ia uitați ce frumoase sunt cu animaluțele acestea, 5 lire, 3, iarăși foarte bun prețul. Chiar îmi plac foarte mult, mă bucur că am fost și le-am găsit, pisici și așa simple, dar chiar sunt foarte bune la preț. Apoi, 3-4 ani am luat aceste tricoașe, dar cred că numai bune o să fie în primăvară, ca lungime, cu 5 lire, 3 tricouri, iarăși foarte bine, ele sunt așa gen rochiță, fliu-fliu, așa. Aici am luat o pereche de pantaloni nereduși, dar sunt 4 lire și mi-au plăcut că sunt moi așa din acest, nu știu cum să-i zic eu, catifea. Vedeți voi, 3-4 ani pentru acum, când e vremea puțin mai friguroasă să ia aibă. Mai departe avem acest set, tot de la 4-5 ani. Și uitați acesta, deci nu era scump nici acesta dinainte. Mi-au plăcut cum e și aici cu detaliile astea așa la mânecuță, 5 lire, 3 bluze, iar foarte bun prețul. Iar aceasta e foarte frumoasă așa. Chiar foarte, foarte bun. 5 lire, 3 bluzițe de purtat zi de zi la grădiniță să le murdărească. Iar aceasta, ia uitați cât e de frumoasă. It's cool to be kind. E frumos să fii drăguț. Bun, ia uitați ce frumoase sunt detaliile. Tot așa, 3 cu 7 lire. Mai avem așa cu floricele și așa simplă cu acest detaliu frumos la gât. Foarte frumos, zic eu. Am făcut o treabă bună, 7 lire 3. Ați văzut că sunt, toate sunt acceptabile, așa că dacă vreți ceva la reducere pentru copii la Morrisons, erau și Adidas și Tennis, dar eu n-am găsit mărimea ei, așa că vă invit să mergeți la cumpărături. Cine stă în Anglia, bineînțeles. Iubita mea, ține-ți de uțe acolo. Ține-ți de uțe. Îți place mama ca unul tău nou? E fain să dai uța? Uța? Uța, cam așa arată grădina noastră. Uța, în renovare. Ia uitați ce ajutor de nădejde avem aici. Ce face fata mea? Ha? L-a ajuns pe tati să pună pavele? Da? Faci și tu treabă, mami? Ia zi. Faci treabă? Ce faci tu? Papa. Papa, faci cu pământ? Aoleo, multă treabă ai făcut. Multă, multă. Asta mama, ți-i spui? Ce face? A, fetița? Ia uite, mă, ce treabă face fata mea. Bravo, mami. E greu? E greu, nu? Așa, mama, ia uite, s-a pregătit fata mea. Ce are ea în mână? Ia zi, ai mănuși? Anastasia? Uite la mami. Uite-te la mine, zi bună. Ai mănuși? Da. Și-ți plac? Da. Măi, trebuie să ținem ocupată, că se plictisește repede, așa-i? Da, cam asta este stadiul nostru. Să terminăm cu pavelele, să punem peste tot, să facem curat. Bună! Bună, ce faci acolo? Te joci la căsuța ta? Te joci la căsuța ta, mami? Hai să vedem cum... Ce mai avem puțin acolo și terminăm, ei. Da, și dacă nu mai știți ce să mai gătiți, soțul meu avea poftă de mici, a luat niște mici de la magazinul românesc și... Eu i-am făcut la cuptor, îi vedeți cum au ieșit foarte buni, foarte faini, înăuntru sunt moi. Cu o salată am pus un sos, am cumpărat ceva Caesar de salată de la Tesco și cu salată și aceasta va fi cina mea. Ce faci tu, fetița mea, acolo? Înveți alfabetul? Ia, hai cu mami, împreună, hai să facem împreună. Pornim de aici, uite-te acolo, să faci doar pe liniile alea, ups, ok? Îți place, mama? Și da, dacă nu-i bun, ștergi cu partea asta, așa, cu negru. Ștergi și mai faci o dată, bine? Îți place? Da. Tu te grăbești să le mâzgălești, să le faci încet, mami, la anul, dacă nu gărticica. Ia să vedem ce mai ai. Wow, uite, fiecare literă, vezi? Cu animăluțul ei, cu căluțul ți-am luat, vezi, mama?
Ce frumos căluță! Ce spui tu acolo? Ia mai-ți o dată. Uită-te la mine. Uită-te la mine. Ne am venit de afară. S-a oprit, s-a început ploaia repede. Da. Și am intrat în casă să desenăm puțin. A, B, C, D. Cum zice? A, B, C, D. Invers, mami. Da, vă ziceam ieri că am făcut ieri o pizza și mai am încă una luat. Aceasta este pizza de astăzi cu niște cărnițe de porc, mai multe legume, ardei, roșii, am pus deasupra și niște ouă, mai mult cașcaval. Să sperăm că e mai gustoasă decât cea de ieri. Poftă mare! Da, cam așa arată pizza noastră la gata. După cum puteți vedea, ne place așa rumenită, bună, blatul subțire, așa am primit ordine, așa că haideți să vedem și cum e pizza numărul 2 de duminică. Poftă mare! Da, și dacă nu știți ce idei să mai gătiți, ce să mai faceți, aici am avut niște carne de pui de acasă, am pus-o într-o pungă din aceea magică pe care o pui la cuptor. Eu i-am pus niște sos de soia și niște sos de rodie pentru că am avut condimente speciale de pui, așa, și cu niște cartofi lângă i-am tăiat în două și am pus acolo. Aici am pus acum deasupra niște arpagic așa de ornament frumos și e foarte gustoasă, altfel de mâncărică. Cam asta este recolta noastră de astăzi, pentru că doar ne-am plimbat astăzi duminică așa și doar ce am văzut întâmplător în drumul nostru am luat acasă, să ducem la grădiniță, vă spuneam. Dar mai căutăm noi și mâine și poi mâine, pentru că avem timp. Ia uitați ce frumoase sunt și astea. Și o să adunăm mai multe, multe frunze. O să mergem într-un parc unde sunt mulți copaci și adunăm multe frunze pentru grădiniță. Și apoi să vedem ce frumuseți fac ei din aceste frunze și floricele. Și o să vedem ce realizează ei acolo, cum se joacă. Ce a găsit fetița acolo? Ce a găsit? Uite, aici avem o viare, nene, am găsit struguri. Da. Da. Strugurei? Nu știu dacă sunt buni. Ia uite. Ce faci acolo? Aduni floricele pentru grădiniță? Da, nu cere. Bună. Te joci? Da. Îi spunem, bună! Ia uite la mine, unde sunt ochii tăi? De să-ți văd ochișorii frumoși. Da, și cam așa arată fața mea după ce am fost în grădină și mai mult pe că l-am încurcat decât l-am ajutat noi două pe soț. Ăsta e vlogul de astăzi, mai puțin mai lung. Sper că v-a plăcut cu de toate. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați pentru cei noi aici. Apăsați butonul roșu, e gratis și m-ar ajuta pe mine foarte mult. Și noi ne vedem curând mâine, probabil. Pupici, să fiți bine!